and beauty. Asta voi arăta contul meu de Brawl Stars. Ideea mea vine de la Yanis Ro. Aveți linkul canalului lui în descriere, mai exact a videoclipului. Și haideți să vi le arăt. O să vă arăt contul meu mare și contul meu mic. În primul rând am Shelly rank 10, fără niciun skin. Nita rank 6, fără niciun skin. Colt rank 10, fără niciun skin. Bull rank 10, fără niciun skin. Jessie rank 6 cu un skin. Brock rank 1, 0 trofee, fără niciun skin. În primul rank 12, fără niciun skin. Barney rank 6 cu Wizard Barley. Poco rank 6 fără niciun skin. Rosa n-are skin. O am de rank 4. Și Penny fără niciun skin de rank 10. Bun, acum haideți să vă arăt contul meu mare. O să trebuiască să intru pe el. Acesta este Ștefan XD. Bun, haideți să vedem imediat. Bun, acesta este contul meu mare. Cel la care am muncit foarte mult. Pe celălalt nu zic că n-am muncit, dar am muncit numai că pe celălalt n-am putut la fel ca pe ăsta, pentru că n-am avut timpul necesar. Bun, haideți... ok, avem misiuni noi, mișto. Bun, deci... Stai așa. Nu... Power level, așa. Am Shelly, cu Nita Shelly, al doilea Star Power și gadget. Nita cu un skin, ambele Star Power și un gadget. Bull cu Barbarian King Bull, Bull obișnuit și Linebacker Bull cu ambele Star Power și gadgetul. El Primo cu un al doilea Star Power și ambele gadgeturi cu El Rudo Primo. Rosa cu doar cu primul Star Power, care mi se pare insane de bun. Spike cu al doilea Star Power și gadgetul. Rockstar Colt cu Rockstar Colt, Outlaw Colt și Colt obișnuit cu gadget. Bun, Brock cu Boombox Brock, care chiar în câteva zile se va băga la arhive, de Power 9 cu gadget fără niciun Star Power. Gale cu toate emoturile, cu Merchandise Gale, poate să pice și gadget și Star Power pe el. Poco, îmi place Poco, mie mi se pare un caracter bunicel cât de cât, un healer bun, am gadget pe el. Merico mi-a aplicat gadget chiar ieri, așa, îl am de Power 7. Pe Daryl mi-a aplicat gadget acum mai mult timp, deci am un gadget. Pe Tara mi-a aplicat un gadget când s-au băgat gadgeturile. Pe Jessie s-a băgat gadgetul. Pe Jessie am un gadget și am și acest skin de Dragon Jessie, îl primești free. Ginny, poate să-mi pice gadget pe el. Bibi, am gadget pe ea. Dynamite, am gadget pe el. Am Santa Mike, am vrut neapărat să mi se pare un skin mișto de la primul Broly Days. Jackie, am gadget, niciun Star Power, bine, nici nu pot. Da, pentru cei ca să știți, eu am fost pentru puțin timp în top 200 cu Jackie. Cred că jumătate... Cred că pentru jumătate de oră am fost cu Jackie când de-abia s-a băgat în a doua zi pe loc 1900 și ceva. Oricum, am fost în top cu ea, dar foarte jos. Apoi pe Piper am Pink Piper. Pe pe Piper am gadgetul și, dar nu l-am și pe al doilea. Pe Bon l-am de Power 6. Dacă să rămânus poate să-l fac de Power 7. Pe Barley am doar un skin. La fel pot să-l fac de Power 7. Pe Pam n-am niciun skin. Și ca să înțelegeți, mie Pam mi-a picat
cu o zi înainte lui am făcut un mic opening de 2 Brawl Box-uri și un Big Box, iar din ultimul Brawl Box mi-a picat Pam. Am deschis mai întâi Big Box-ul, apoi din al doilea Brawl Box mi-a picat Pam, iar a doua zi dintr-un Free Box Jean. Mi se pare mișto. Pe Carl n-am niciun skin, pe Max la fel niciun skin, B am Ladybug B, pe Frank niciun skin, pe Penny am 2 skin-uri. Am așa, Penny obișnuită, Lil Helper Penny, la fel, l-am luat odată cu Santa Mike, mi se pare mișto și Lil Helper Penny, și Bunny Penny. Bunny Penny mi se pare super mișto, cred că e mai și mie îmi place mai mult decât Lil Helper Penny, dar le am pe amândouă. Pe 8-bit am 8-bit Classic, iar pe Ems am College Ems cu 500 de star points-uri insane. E super ușor să-l iei. Iar pe Tic n-am niciun skin, aproape îl fac de rang 15. Acesta a fost contul meu. Aș vrea să dau niște meciuri. Hai să văd. Uite, am două niște misiuni. O să... dau cu Gale. Stați așa. Nu, o să... Ce misiunea pe Bounty? Ok, o să fac pe Bounty. 3 win sau pe Brawl Ball? Nu, haide... nu, haideți cu Gale pe Bounty. Ok. Vreau să fac nu știu câte win-uri. Cred că, da, pe Gale trebuie să mai fac 4 win-uri. Și tot 6 pe... și încă 6 pe Bounty. E cât de cât ușor, să zicem. Ok, am 2 kill-uri. Bun. Ok. S-ar putea să câștigăm meciul. Dacă ne descurcă bine și ei se descurcă bine. Mai chiar mai bine decât noi, dar nu-i nimic. Încă putem să egalăm. 5 stele. Da, putem. Ok. Și am și zis. Nu. Nu pot să cred cum ne-au bătut. Cum ne-au bătut. Da, ne-au bătut. E cam clar. Da, e cam clar. Era oricum. Poate o să ne muncim meciul ăsta? Poate. Ok, ne descurcăm bine.
Bun. Ok. Ne descurcăm super bine. Bun. Nu. Nici dacă ne bat din cauza asta, că ne-au prins acolo, eu chiar mă supăr. Încă unul să moară de la ei. Nu. Nu pot să cred. Nu pot să cred așa ceva. Chiar credeam că puteam să câștigăm. Mai ales la final. Ok. Bun, primul kill. Ok, cred că mi-a dat bine ultima ta acolo pe mortis. Bine, aș și muri, dar na. Ai idee. Ok. Ok. Nu. Mamă, cât de bine se descurcă și ăștia. Nu. Nu. Pe bune. Bine. Bun, încă o stea, haide. Unde-i mortisul? Bun. Bine. Haideți. Nu. Nu mai cum cu așa ceva. N-ai cum. Atât a fost și cu acest episod. Ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!